100 de autoturisme au fost oprite în acest weekend de polițiști în cadrul unei acțiuni organizate pentru prevenirea infracțiunilor rutiere. Printre șoferii opriți s-a aflat și un bărbat de 30 de ani care se afla la volan, deși oamenii legii îi suspendaseră dreptul de a mai conduce. Da, tu l-ați consumat. Da? Asta înseamnă că veți avea permisul suspendat pe o perioadă de 3 luni de zi. Partea subțire în aparat. Ați mai curat testul? Da. Vă rog să sufluați continuu până se stinge ledul verde. În paralel cu acțiunea din trafic, polițiștii au verificat și respectarea regulilor pentru combaterea noului coronavirus. 19 sancțiuni în valoare de 7.320 de lei au aplicat polițiștii unor persoane care fie nu purtau masca de protecție, fie au părăsit locuința în intervalul orar 23.05, fără un motiv întemeiat. Cu o amendă de 2.000 de lei s-a ales și administratorul unei societăți comerciale în care nu se respectau restricțiile în ceea ce privește distanțarea fizică între persoane.